bine v-am regăsit. Azi ne jucăm puțin Brawl Stars. Jucăm, nu prea am filmat, dar n-am storiu și n-am. Ok. Deci ne-am filmat doar de 2 zile totuși. Am dat contul. Mai v-am zis într-un video să dau contul și am dat contul. Ma. S-a făcut video cu contul. Am făcut video cu contul într-o zi. Dar de mult. S-a schimbat. De atunci. Stumur. Ia mă. Crezi că mi-e frică de tine? Să mă omoare. Am încercat să nu mă omoare, Dana. Luăm așa 100. Sus înainte. Mai trebuie puțin și luăm doar 10 gemuri. Nu mai mult. În afară de Spike, pe cineva are timpul? E ok. Ne-a apucat și ăsta prind. Știi ceva? Da, așa nu ești pe Shelly. Ești al doilea GG pe primul. Îmi place primul, nu știu. Ce vrei să mă juc? Nu crezi prea mult de primul. Nu contează. Dynamite. Da, nu mai jucăm vreun ăsta. Uite așa. În 4 zile nu jucăm ăla. Oh, yeah. Și aici o să vină în 4 zile. Deci. Acum să faci Ia-te puțin la gând. Am văzut-o mai de curând. Și suntem atente la fiecare detaliu. Realizăm un film, se numește. Să știți că s-au anunțat foarte multe chestii foarte interesante care au legătură cu Minecraft 1.17, deci trebuie să le vedem și noi, pentru că băieții de la Minecraft, ieri seară, eu filmez a doua zi pentru că n-aveam cum să postez la 8:30, 9 când au apărut chestiile astea sau când am văzut eu. Deci, dați și voi click pe butonul ăsta de like și haideți să vedem ce mobi o să votăm noi să adăugăm în Minecraft, pentru că descriere, intrați pentru că dacă folosiți codul meu puteți să primiți 8% reducere. Bun, asta fiind spus, asta să-mi dau și o camera puțin așa, bun, să fiu și eu centrat cum trebuie în webcam-ul ăla acolo și hai să vedem care e faza. Oh my god, cred că e puțin prea tare. Ok, hai să vedem. Bună, sunt Agnes și eu sunt Jens. Mamă, ăsta vorbește de jocurile alea de masă, ok? Videoclip greșit, Jeb. Practic din munte, știi? Și Muplum. Muplumul la fel este un mob din Minecraft Earth, adică tot la fel un mob din celelalte jocuri ale Minecraft-ului. Hai să vedem ce zice aici, Deci toată săptămâna asta vom lansa videoclipuri noi. Vă povestesc despre 3 noi mobi pe care intenționăm să le aducem în Minecraft, ok? Și ce vor aduce la joc. Depinde de tine să alegi pe cine adăugăm în Minecraft în continuare. Ok.
Votând asta, votăm pentru acesta în timpul fluxului live din 3 octombrie. Deci vom vota tot noi în timpul live stream-ului din 3 octombrie. By the way, în caz că vă întrebați că nu o să fie... Da, aici o să probabil ne mai zice de Minecraft și nu știu ce, de board game și de whatever. Deci aici scrie, live stream-ul va fi pe 3 octombrie la ora 12 nun ET. Nu va fi la ora 12 ziua la noi, pentru că aici este timpul de America, practic. În caz că vreți să știți, va fi la 6-7 seara, ceva de genul. Va fi evenimentul ăsta live. Oricum, o să fac și eu live în timp ce reacționăm la ce fac oamenii ăștia pe live. Știi? Adică o să reacționăm și noi efectiv live la ce fac ei acolo. Și practic o să vedem împreună despre ce este vorba. Bun, haideți să vedem aici ce zic băieții ăștia pe pagina asta. Deci avem Muplumul, care din câte m-am mai uitat eu pe aici, am mai citit asta înainte să... O să vedem atunci care va fi, dar o chestie foarte importantă trebuie să știm. În primul rând, va fi update-ul și ar trebui să se updateze muntele în acest update. Pentru că a fost votat data trecută și ar trebui să fie ar trebui să fie băgat în update-ul ăsta, nu 17. Deci, o să-mi iau și eu update-ul. Și nu chiar facem live. Ne uităm și noi. Dar cam... să închem și cu... acest minunat joc. Ia să-ți Fall Guy. Nu știu puțin Fall Guy, nu prea-mi place. Da. O grămadă de lumi se joacă Fall Guy. Ne jucăm Among Us. Da. Login. Facem o apă, bla bla bla. Vreau asta. Mie îmi place tare asta. Public. Codul e ăsta. Puneți-l. Jucăm. Și na. Vreau să-mi schimb ceva. O să fiu o podea. Ce culoare? Gata, sunt o podea. Sunt o podea. Nu mai intră nimeni. Da, nu mai intră nimeni. Hai că intrăm și noi aici. Nu, că ăsta e prea greu. Așa, de reset. Așa, intrăm pe primul. Asta e codul. Hei, mută-ți culoarea. Schimbă-ți culoarea, adică. Bine, voi fi moro. Iată, sunt maro. Ei, vreau music, da, no. Ok, nu-i nimic. Ei, schimbă-ți culoarea, repede. Nu repede bum. Acesta era de ghiza. Ok. Na, sunt inocent. Bă, am o întrebare, ăștia văd cum mă cheamă, dacă sunt eu. Încă mă joc din 2019, am Among Us și nu știu asta. Încă. Criminalii! Ce-s? Ai, mă! Acum văd ei. A votat să fie 2 criminali. No. Da, așa. Te votez pe tine, tu ai fost criminalul, nu eu. Mă, știu că eu am fost ăștia, bă. Unde știi că am fost eu? Uitați pe ăsta, nu eu. Nu eu am fost.
Eu am fost inocent. Inocentul. Inocent. Inocent. Sunt inocent. Am fost inocentă. Am fost inocentă. Am fost inocent. Ta. Bă, cât au votat? No, de unde? Bă. No! Adevărat, bă. No! Păi, nu. Am urât și 8-1. Nu am vrut să jucăm așa de final. Știu că a fost cam scurt. Mai intrăm puțin, ne uităm așa repede prin toate. Și încheiem, ok? Încheiem grațios cu un mini cod special pentru voi. Vă zic codul mereu și mereu să-l primiți. Nu-l uitați și-l băgați. Codul meu. Vine înăuntru? T1. Scrieți cum vreți. P1. Și încheiem minunat și impresionant cu următoarele cuvinte. Melodia e puțin cam schimbată. 1, 2, 3 și cântăm despre un brother ales în întâmplare. Stai. Ok. 1, 2, 3 și fără skin, ok? Bună, eu sunt Sandy, eu dorm într-una. Nu mă băgați în seamă dacă nu vrei una. Eu îți dau una dacă vrei sau nu. Haide să vezi cum îți dau sau nu. Ia privește cât de bine trag. Ia privește cât de bine dau. Imaginează-ți că tu ești acolo. De fapt acolo. Și vin din spate. Și îți dau una ca la carte. Opa, carte. Am zis să vii la masă. Ca la carte. Și nu mă pereți să nu mă vezi. Da. Și încheiem grațios cu un la revedere. Dați like, abonați-vă și trimiteți-l la mai multe persoane. La revedere.